Alles klar? Ja, genau! Am venit cu vise mari, două valize și bani camerari. Prima zi a fost frumos, a doua deja eram nervos. Termin aici, termin acolo, numere, dosare, peste tot controlul. Doamna zice ceva foarte rapid, eu dau din cap și par convins. Ce-ați spus n-am înțeles, dar zâmbesc și dau din mers. În Germania am învățat, un răspuns merge garantat. Ja genau, ja genau, asta spun mereu când am habar deloc. Ja genau, ja genau, poate merge și-am noroc. Mit care te bite, mit care te bite, asta știu să spun perfect. Mit care te bite, mit care te bite, restul îl învăț încet. Mit care te bite, ja genau. Ja genau. La supermarket mă simt tare, până ajung la casa mare. Doamna întreabă ceva zâmbind, eu mă uit puțin gândind. 3 secunde de panică mare, toată coada are răbdare. Eu răspund foarte politicos, cu accentul meu glorios. Ce-ați spus n-am înțeles, dar zâmbesc și dau din mers. În Germania am învățat, un răspuns merge garantat. Ja genau, ja genau, asta spun mereu când am habar deloc. Ja genau, ja genau, poate merge și-am noroc. Mit care te bite, mit care te bite, asta știu să spun perfect. Mit care te bite, mit care te bite, restul îl învăț încet. Mit care te bite, ja genau. Verdie, das ce necaz, nimeni nu-mi explică clar. Verdie, das ce necaz, de ce nu-i totul singular? Arbeit, Schule, termin, iar alerg toată ziua prin oraș. Dar când intră salariul în cont, Deutschland devine paradis. Ja genau, acum râd și nu